Ați observat vreodată că, cu cât alergați mai mult după oameni, cu atât aceștia se îndepărtează mai tare? Și că adesea, cu cât vă dăruiți mai mult, cu atât deveniți mai invizibili? Adevărul este că există un tipar tăcut care erodează stima de sine și identitatea a milioane de oameni din întreaga lume. Obiceiul de a cerși atenție. Cei care trăiesc pentru aprobarea altora ajung în cele din urmă să se piardă pe ei înșiși. Marcus Aurelius, unul dintre cei mai mari împărați ai Romei antice, a înțeles profund acest lucru. În ciuda faptului că a guvernat un imperiu colosal și a înfruntat războaie, trădări și tragedii personale, el nu a permis niciodată ca propria valoare să fie definită de opiniile altora. A scris: fericirea vieții tale depinde de calitatea gândurilor tale. Și tocmai asta vă va arăta acest videoclip. Cum să deveniți o prioritate pentru oricine, fără a fi nevoie să cerșiți atenție. Pentru că soarta celor care nu înțeleg acest lucru este tragică. Este soarta cuiva care îmbătrânește simțind că nu a fost niciodată suficient. Dar pentru cei care aplică ceea ce urmează să auziți, rezultatul este opusul: o viață de respect, echilibru și putere personală. Rămâneți până la sfârșit, pentru că acest videoclip ar putea schimba felul în care lumea vă vede. Și, mai important, felul în care vă vedeți pe voi înșivă. Marcus Aurelius a spus că sufletul ia culoarea gândurilor sale și acesta este unul dintre cele mai profunde adevăruri despre cum suntem percepuți și tratați de lume. Totul începe în noi. Felul în care vă vedeți pe voi înși vă dictează felul în care oamenii din jurul vostru vă vor vedea. Când credeți că trebuie să fiți acceptați, remarcați sau validați, comportamentul vostru transmite în mod natural o nevoie, iar nevoia are un miros pe care lumea îl recunoaște și de care se ferește. Ceea ce se întâmplă este simplu, dar crud. Cu cât căutați mai mult să fiți remarcați, cu atât deveniți mai invizibili. Imaginați-vă pe cineva care își verifică constant telefonul la fiecare 5 minute, așteptând un mesaj care nu sosește niciodată. Mintea acestei persoane este complet consumată de anticipare, iar tăcerea celuilalt devine o oglindă care reflectă golul pe care îl simt în interior. Aici începe greșeala. Când vă plasați valoarea în mâinile celor care vă ignoră, vă cedați propria putere. Marcus Aurelius, chiar și în calitate de împărat al Romei, înconjurat de lingușitori și prieteni falși, își scria zilnic, amintindu-și că opiniile altora sunt dincolo de controlul nostru. El a înțeles că adevărata măestrie constă în a-ți guverna propria minte, nu comportamentul altora. În lumea de azi, acest lucru este mai relevant ca niciodată. Trăim într-o eră în care oamenii își măsoară valoarea personală prin numărul de aprecieri, vizualizări și mesaje primite. Rețelele sociale au devenit o vitrină pentru nevoile moderne. Persoana care postează sperând la aprobare trăiește într-un ciclu de anxietate tăcută, deoarece fiecare apreciere devine o înghițitură temporară de stimă de sine. Dar când efectul dispare, se simt din nou însetați. Este o dependență invizibilă care erodează încet iubirea de sine. Marcus Aurelius a învățat că înțelepții nu sunt tulburați de ceea ce este dincolo de controlul lor. A spus că fericirea vieții tale depinde de calitatea gândurilor tale, iar când aceste gânduri sunt centrate pe lipsă, lumea exterioară răspunde doar cu mai multă absență. Oamenii care se pun pe locul al doilea, care acceptă orice fel de tratament doar pentru a evita să fie singuri, ajung să devină ostatici ai insecurității. Și această insecuritate este percepută chiar și în detalii, în mersul lor, în tonul vocii, în felul în care îi privesc pe alții căutând aprobare. Dar există o diferență uriașă între a fi ignorat și a alege tăcerea. Când începi să te vezi ca pe cineva care nu are nevoie să alerge, energia se schimbă complet. Oamenii simt când cineva este complet calm și nu are nimic de demonstrat.
Respectul se naște din asta, nu din încercarea de a mulțumi. Gândiți-vă cum reacționați când vedeți pe cineva care se simte complet confortabil în propria piele. Acea persoană nu vorbește mult, nu cerșește spațiu, dar simpla ei prezență impune respect. Nu trebuie să ceară atenție, pentru că atenția este atrasă în mod natural de cei care trăiesc cu scop. În relații, acest lucru este și mai evident. Când cineva simte că sunteți dispuși să acceptați orice pentru a evita pierderea relației, dinamica se schimbă. Cealaltă persoană își pierde interesul pentru că instinctul uman tinde să se retragă de la ceea ce pare excesiv de disponibil. Valoarea constă în echilibru. Stoicismul ne învață că ar trebui să acționăm cu iubire, dar fără dependență. Ar trebui să fim prezenți, dar niciodată prinși în capcană. Aceasta este esența a ceea ce Marcus Aurelius a practicat zilnic, chiar și atunci când totul în jurul lui încerca să-l scoată din centru. Pentru a aplica acest lucru în viața modernă, trebuie să începeți cu acțiuni mici. Nu vă mai justificați tot timpul. Nu mai trimiteți mai multe mesaje încercând să reparați ceva la care tăcerea a răspuns deja. Nu răspundeți imediat doar pentru că vă este frică să nu pierdeți pe cineva. Acesta nu este un joc, este autocontrol. Stăpânirea de sine este primul pas pentru a deveni o prioritate. Oamenii percep când aveți un sentiment intern de valoare și cu cât sunteți mai centrați, cu atât lumea vă va respecta mai natural. Există un tip de putere tăcută în cei care nu cerșesc atenție. Este puterea de a înțelege că prezența este mai valoroasă decât insistența. Este puterea de a învăța să transformați singurătatea în putere și respingerea în creștere. Marcus Aurelius știa că suferința se naște din rezistență și că cei care caută prea multă acceptare fug, în realitate, de ei înșiși. Când încetați să alergați după cei care nu vă prețuiesc și vă întoarceți privirea spre interior, ceva se schimbă. Atitudinea voastră se schimbă, postura voastră se schimbă, energia voastră se schimbă. Și în acel moment oamenii încep să vă vadă diferit. Pentru că în adâncul ei, lumea îi prioritizează întotdeauna pe cei care se prioritizează pe ei înșiși. Și aceasta este prima lecție care îi separă pe cei care trăiesc în căutarea recunoașterii de cei care devin recunoscuți în mod natural. Marcus Aurelius a spus că nu ar trebui să pierdem timpul discutând ce este o persoană bună, ci mai degrabă să ne străduim să fim una. Aceasta este una dintre cele mai puternice fraze pe care le-a lăsat în urmă și deține secretul de a deveni o prioritate fără a fi nevoit să o ceri. Într-o lume în care majoritatea vorbesc prea mult și fac prea puțin, adevărata distincție vine din comportamentul tăcut, din prezență și din consecvență. Oamenii nu se conectează cu vorbe goale, ci cu acțiuni care transmit încredere și valoare autentică. Realitatea este că foarte mulți oameni vor să fie admirați, dar puțini sunt dispuși să construiască ceva care să genereze admirație. Vor respect, dar reacționează impulsiv. Vor iubire, dar oferă insecuritate. Marcus Aurelius, chiar și ca împărat, nu se preocupa să-i convingă pe alții că era înțelept sau drept. El pur și simplu era. În mijlocul războaielor, trădărilor și bolilor, a menținut echilibrul și calmul, acționând conform principiilor sale, chiar și atunci când nimeni nu-l privea. Și tocmai asta le lipsește multora astăzi, coerența. Astăzi, valoarea unei persoane este măsurată de cât de mult oferă lumii, nu de cât de mult vorbește despre sine. La locul de muncă, de exemplu, este ușor să identifici pe cei care încearcă constant să-și demonstreze competența și pe cei care pur și simplu livrează rezultate. Oamenii care se remarcă cu adevărat sunt cei care nu își irosesc energia încercând să impresioneze, ci se dedică cu prezență și scop. Același lucru se aplică și în relații. Cei care sunt mereu pretențioși, cerând atenție și recunoaștere, ajung să fie văzuți ca o povară. Dimpotrivă, cei care acționează cu liniște și oferă echilibru, fără a cere nimic în schimb, sunt apreciați în mod natural. Marcus Aurelius a înțeles că valoarea stă în ceea ce dai,
nu în ceea ce ceri. El considera datoria sacră. În scrierile sale a subliniat că fiecare ar trebui să se concentreze pe a face ceea ce este corect, nu pe a fi văzut făcând ceea ce este corect. Când adoptați această mentalitate, oamenii încep să vă perceapă diferit. Respectul apare pentru că comportamentul vostru reflectă integritate, iar integritatea este ceva ce lumea simte chiar și în tăcere. Un exemplu modern care ilustrează acest gând este reprezentat de oameni precum Keanu Reeves. El vorbește rar despre sine, nu caută lumina reflectoarelor și trăiește simplu, chiar și cu toată faima și averea sa. În timp ce mulți artiști se pierd în nevoia de a fi văzuți, el și-a construit o imagine solidă, pur și simplu fiind cineva care acționează corect, fără a fi nevoie să anunțe acest lucru. Această liniște generează admirație autentică, pentru că oamenii sunt atrași de cei care nu încearcă să fie admirați. În relații, acest principiu este și mai vizibil. Când cineva încearcă constant să demonstreze cât de bun este, cât de mult îi pasă sau câtă atenție merită, cealaltă parte își pierde interesul. Suprademonstrația este percepută ca nevoie, iar nevoia îndepărtează întotdeauna oamenii. Pe de altă parte, când sunteți pur și simplu prezenți, de încredere și autentici, oamenii încep să vă prețuiască în mod natural. Încetați să concurați pentru spațiu și începeți să vă ocupați locul cu fermitate. Aplicarea acestui lucru în practică necesită răbdare și conștientizare de sine. Nu este vorba despre a fi rece sau distant, ci despre a-ți înțelege propria valoare și a acționa în consecință. Dacă vă aflați într-un mediu profesional, livrați întotdeauna mai mult decât se așteaptă, dar fără a căuta recunoaștere imediată. Dacă sunteți într-o relație, arătați afecțiune, dar mențineți echilibrul. Nu vă dăruiți pe deplin dintr-o dată, pentru că ceea ce este prea abundent își pierde valoarea. Oamenii învață să vă respecte atunci când percep că iubirea și timpul vostru au greutate. Există de asemenea o transformare care are loc în interiorul celor care decid să trăiască în acest fel. Treptat, încetați să căutați aprobare și începeți să găsiți satisfacție pur și simplu acționând conform cu ceea ce credeți. Aceasta este esența stoicismului, libertatea de a nu depinde de validarea externă pentru a vă simți compleți. Marcus Aurelius credea că cineva ar trebui să se străduiască să fie virtuos și că virtutea este propria sa recompensă suficientă. Când trăiești în acest fel, lumea începe să te vadă diferit, pentru că există ceva în tine care radiază atât seninătate cât și putere. Secretul stă în a nu vă grăbi. Trăim într-o societate care prețuiește rezultatele imediate, însă adevăratul respect se construiește în timp. Caracterul este ca un copac, crește încet, dar odată ce se fortifică, oferă umbră timp de mulți ani. Poate că oamenii nu-ți observă eforturile acum, dar mai devreme sau mai târziu vor realiza că prezența ta face o diferență. Iar când se va întâmpla asta, vei deveni o prioritate nu pentru că ai cerut-o, ci pentru că te-ai făcut indispensabil. Iar dacă acest conținut te face să reflectezi, dacă într-un fel te ajută să vezi cât de mult stoicismul poate transforma modul în care trăiești și te raportezi la lume, abonează-te la canal și apasă butonul de like. Acest lucru este mai important decât pare, pentru că fiecare acțiune pe care o faci ajută acest mesaj să ajungă la alți oameni care ar putea avea nevoie să audă ceea ce tu ai auzit astăzi. Acesta este cel mai simplu și mai puternic mod de a menține această filosofie vie și accesibilă tuturor. Marcus Aurelius obișnuia să spună că pierderea nu este altceva decât o schimbare, iar schimbarea este bucuria naturii. Această frază simplă conține una dintre cele mai mari lecții despre libertatea interioară și puterea de a nu te agăța de ceea ce depășește controlul nostru.
Majoritatea oamenilor suferă nu din cauza a ceea ce se întâmplă de fapt, ci din cauza rezistenței lor de a accepta că lucrurile se schimbă, că oamenii pleacă, că oportunitățile se termină și că viața își urmează cursul indiferent de voința noastră. Suferința apare din încercarea de a reține ceea ce ar fi trebuit deja eliberat. În timpurile actuale, acest lucru se manifestă în multe forme. Cineva încheie o relație și petrece luni, uneori ani, încercând să înțeleagă motivul, revizitând mesaje vechi, monitorizând rețelele sociale, de parcă găsirea unui răspuns ar alina durerea. Dar cu cât încerci mai mult să înțelegi, cu atât mai mult te prinzi în capcană. Marcus Aurelius ne-a învățat că trebuie să acceptăm ceea ce ne dă viața și de asemenea ceea ce ne ia. El credea că universul funcționează conform unei rațiuni superioare și că a te opune este ca și cum ai lupta împotriva curentului unui râu. Cu cât te lupți mai mult, cu atât mai epuizat devii și cu atât mai puțin progres faci. Același lucru se întâmplă și cu cei care își pierd un loc de muncă, o prietenie sau o oportunitate. Mintea umană are obiceiul de a se agăța de ceea ce a fost odată confortabil, chiar și atunci când nu le mai servește. Oamenii cred că trebuie să recupereze ceea ce au pierdut pentru a fi din nou fericiți, când, în realitate, ceea ce au nevoie este să se desprindă de ideea că ceva extern le poate defini valoarea. Marcus Aurelius ne reamintea constant că nimic nu este permanent. El vedea viața ca un flux continuu, în care fiecare fază servește un scop. Când înțelegem acest lucru, începem să privim pierderea nu ca pe o tragedie, ci ca pe o parte naturală a procesului de creștere. Există o pace profundă în a înțelege că ceea ce pleacă, într-un fel, doar face loc noului. Dar această pace ajunge doar atunci când atașamentul este înlocuit de încredere. Încredere că ceea ce rămâne este ceea ce trebuie să rămână cu adevărat și că ceea ce pleacă ia cu sine ceea ce nu mai aparține călătoriei noastre. Această mentalitate eliberează, iar cei care trăiesc astfel devin imuni la manipulare, la jocurile emoționale și la dependența de aprobarea altora. Un exemplu care ilustrează durerea atașamentului este cel al lui Robin Williams. În spatele umorului și al geniului exista un om care se lupta cu propria minte, încercând să umple goluri care păreau imposibil de umplut. El și-a dedicat viața pentru a-i face pe alții să zâmbească, dar intern ducea bătălii tăcute. Stoicismul i-ar fi putut arăta că adevărata alinare vine din echilibrul interior, nu din încercarea de a te încadra în ceea ce așteaptă lumea. Când căutăm să ne umplem golurile cu aprobarea altora, devenim prizonieri ai așteptărilor altora. În viața de zi cu zi, detașarea poate fi practicată în lucruri mărunte. Nu este nevoie să aștepți pierderi mari pentru a învăța să renunți. Poate începe cu ceva simplu, cum ar fi acceptarea faptului că nu fiecare mesaj are nevoie de un răspuns, că nu toată lumea merită o explicație și că nu fiecare critică necesită o apărare. Libertatea emoțională se naște atunci când înveți să te distanțezi de ceea ce îți tulbură pacea. Și această distanțare nu este răceală, este înțelepciune. Marcus Aurelius credea că ar trebui să păstrăm o inimă deschisă, dar niciodată dependentă. Adevărata iubire, adevărata prietenie și adevăratul succes înfloresc doar atunci când există spațiu, iar atașamentul sufocă acel spațiu. Cercetările recente privind comportamentul emoțional au arătat că persoanele care practică acceptarea conștientă au niveluri semnificativ mai scăzute de anxietate și depresie. Acest lucru confirmă ceea ce stoicii știau deja de secole. Cu cât încerci mai mult să controlezi incontrolabilul, cu atât mai mult suferă mintea. Soluția nu este să devii indiferent, ci să înveți să gestionezi pierderile într-un mod sănătos, văzându-le ca pe o oportunitate de autocunoaștere. De fiecare dată când ceva pleacă, viața îți cere să privești în interior, nu înapoi. Și cu cât înțelegi mai repede acest lucru, cu atât mai ușor devii.
Adevărata forță nu constă în a te agăța de ceea ce îți scapă, ci în a rămâne neclintit atunci când ceea ce iubești pleacă. Este acceptarea impermanenței fără a înceta să iubești. Este simțirea durerii fără a deveni durerea. Marcus Aurelius vedea existența ca pe un teatru unde fiecare joacă un rol pentru o anumită perioadă. Când cortina se închide pentru un personaj, un altul pășește pe scenă, iar spectacolul continuă. Practicarea detașării este în esență încrederea în ordinea naturală a lucrurilor. Este înțelegerea că nimic din ceea ce este cu adevărat al tău nu trebuie forțat. Când cineva te părăsește, când ceva se termină, când viața se schimbă, nu este sfârșitul, este doar o tranziție. Ceea ce este adevărat își găsește întotdeauna calea înapoi, iar ceea ce nu se întoarce nu a fost niciodată cu adevărat al tău. Când trăiești cu această certitudine, frica de pierdere dispare, iar în locul ei se naște o încredere liniștită și o seninătate pe care puțini o ating. Și dacă observi cu atenție, cei mai respectați oameni, cei care par să aibă o putere naturală a prezenței, sunt tocmai cei care nu sunt atașați. Ei își cunosc valoarea și nu trebuie să-i roage pe alții să rămână. Sunt mereu gata să o ia de la capăt, fără dramă, fără disperare, doar cu conștientizarea calmă că ceea ce este menit să fie, va fi. Aceasta este libertatea pe care Marcus Aurelius o prețuia atât de mult, puterea de a trăi intens, fără a te pierde în nimic. Pentru că atunci când renunți la ceea ce nu ți aparține, ceea ce este cu adevărat al tău, vine la tine cu mai multă forță ca niciodată. Marcus Aurelius credea că adevărata măreție constă în a te stăpâni pe tine însuți, nu în a-i stăpâni pe alții. El obișnuia să spună că cea mai bună răzbunare este să nu semeni cu cel care ți-a făcut rău. Această frază încapsulează una dintre cele mai profunde lecții ale stoicismului, puterea tăcerii și a autocontrolului. Într-o lume în care toată lumea simte nevoia să reacționeze, să justifice și să demonstreze ceva, cel care rămâne calm iese în evidență în mod natural. Nu pentru că este superior, ci pentru că radiază o forță pe care zgomotul exterior nu o poate clătina. Când cineva încearcă să te provoace, instinctul uman este să ripostezi, să-ți afirmi rațiunea, să te aperi. Dar tocmai în acel impuls se pierde esența controlului. Tăcerea este ceea ce derutează, este ceea ce arată că nu trebuie să te cobori pentru a demonstra ceea ce ești deja. Marcus Aurelius, chiar și ca împărat, s-a confruntat zilnic cu critici, trădări și acuzații. Cu toate acestea, el nu a răspuns niciodată cu furie sau disperare. El își scria sieși ca o reamintire. Furia este ca și cum ai bea o travă și ai aștepta ca celălalt să moară. Această conștientizare l-a menținut pașnic în mijlocul haosului. În aceste timpuri moderne, acest lucru este și mai important. Oamenii trăiesc prinși în bătălii de ego, în dezbateri fără sens pe rețelele sociale, încercând mereu să aibă ultimul cuvânt. Este ca și cum tăcerea ar fi văzută ca o slăbiciune, când în realitate este unul dintre cele mai mari semne de forță emoțională. Cei care se cunosc pe ei înșiși nu trebuie să demonstreze nimic. Cei clari cu privire la propria lor valoare nu trebuie să concureze. Adevăratul respect vine din seninătate, nu din confruntare. Acest tip de comportament poate fi observat la persoanele publice care au ajuns în vârf fără să se piardă în reacții impulsive. Cristiano Ronaldo este un exemplu clar în acest sens. Timp de ani de zile a fost criticat, pus la îndoială și chiar ridiculizat pentru alegerile și acțiunile sale. Dar răspunsul său nu a venit niciodată în cuvinte. A venit în rezultate. El a înțeles, poate fără să-și dea seama, unul dintre cele mai vechi principii ale stoicismului. Persoana puternică nu răspunde cu emoție, răspunde cu acțiune. Succesul său este un mod tăcut de a arăta că zgomotul altora nu a putut niciodată să-i zdruncine disciplina. În situațiile de zi cu zi, puterea tăcerii se manifestă în moduri mărunte.
Când cineva te jignește și alegi să nu reacționezi, nu este un semn de slăbiciune. Este un act de autostăpânire. Când un coleg de muncă încearcă să te provoace și tu răspunzi cu calm, atunci se naște respectul. Tăcerea ta e mai adânc decât orice cuvânt rostit la impulsul emoției, pentru că arată că ești împăcat cu cine ești și nu ai nevoie de aprobarea altora pentru a te simți complet. Marcus Aurelius spunea că ceea ce te irită te domină. Și aceasta este o adevărată simplă, dar adesea ignorată. Ori de câte ori reacționezi impulsiv, îi predai controlul emoțiilor tale celeilalte persoane. Este ca și cum ai spune, tu mă controlezi. Dar când alegi tăcerea, păstrezi puterea în mâinile tale. Acest tip de control nu este doar psihologic, este fizic. Studiile arată că atunci când reacționăm cu furie sau impulsivitate, corpul eliberează hormoni de stres care afectează direct sistemul nervos și slăbesc echilibrul emoțional. Tăcerea, pe de altă parte, ajută la menținerea unei minți clare și a unui corp în armonie. A trăi în acest fel este un exercițiu zilnic. Nu este ușor să-ți menții echilibrul atunci când totul în jurul tău pare să te împingă spre reactivitate. Dar aici, stoicismul devine un instrument puternic. El ne învață că un răspuns calm este cel mai impresionant, pentru că într-o lume în care toată lumea strigă, tăcerea atrage mai multă atenție. Tăcerea este cea care dezvăluie încrederea, care arată diferența dintre cei care acționează la impuls și cei care acționează cu scop. Când nu mai încerci să-ți demonstrezi valoarea, lumea începe să o recunoască. Parcă respectul vine de la sine, fără efort. Oamenii observă când cineva posedă stăpânire de sine. Această prezență senină stârnește curiozitatea, iar curiozitatea, la rândul ei, generează admirație. Și ce e cel mai interesant este că, pe măsură ce stăpânești impulsul de a reacționa, viața devine mai ușoară. Cuvintele altora își pierd greutatea, provocările nu te mai afectează, iar ceea ce odinioară te dezechilibra devine acum doar un zgomot de fundal. Tăcerea celor puternici nu este o lipsă de reacție, este o alegere conștientă. Este înțelegerea că nu orice bătălie merită timpul tău, nu orice ofensă merită un răspuns și nu orice părere contează. Persoana care se cunoaște pe sine alege cu înțelepciune unde să-și investească energia. Și aceasta este adevărata putere, să știi când să vorbești și mai ales când să taci. Marcus Aurelius credea că omul înțelept ar trebui să fie ca o stâncă de care se sparg valurile, fără însă să o miște. Ele pur și simplu se izbesc de ea și își pierd forța. Această metaforă surprinde idealul de autocontrol stoic. Când atingi această stare, nimic nu te mai zdruncină cu adevărat. Nu trebuie să fii cel mai vorbăreț, cel mai plăcut, cel mai observat. Este suficient să fii cel mai echilibrat. Puterea tăcerii este puterea celor care înțeleg că a te dovedi pe tine însuți este inutil. Că adevărata valoare nu trebuie apărată, ea se manifestă de la sine. Și când înveți să trăiești așa, viața devine mai ușoară. Relațiile devin mai autentice, iar respectul care vine din exterior devine doar o reflectare a păcii care sălășluiește deja în tine. Viața se transformă atunci când începem să aplicăm aceste învățături în viața noastră de zi cu zi. Cuvintele lui Marcus Aurelius nu au fost scrise pentru a rămâne închise în cărți vechi, ci pentru a fi trăite. Fiecare situație cu care ne confruntăm este o oportunitate de a practica seninătatea, răbdarea și stăpânirea de sine. Când alegi tăcerea în loc de reacție, calmul în loc de furie și rațiunea în loc de impuls, începi să experimentezi o forță interioară pe care nimic exterior nu o poate clătina. Aceasta este esența unei minți cu adevărat libere. Dacă acest conținut a rezonat cu tine, te rog să-l distribui cu cineva special sau cu oricine crezi că ar putea beneficia de aceste reflexii. Îți mulțumesc mult că ai fost aici cu mine astăzi și abia aștept să ne vedem în următorul videoclip.